Tradițiile, jocul și portul popular sunt păstrate cu sfințenie în Ținutul Pădurenilor. Mai important este că toate acestea încă se mai transmit din generație în generație, iar tinerii poartă cu fală frumosul costum popular. De când a renăscut ansamblul Leleșana, tot mai mulți oameni ai locului s-au alăturat acestui proiect, iar cel care a reușit să îi readucă împreună este chiar primarul comunei Lelese, Ciprian Achim. Ansamblul Leleșana a fost înființat în anul 1990, însă o bună perioadă de timp nu a mai funcționat. Din anul 2000 însă, administrația publică locală a reușit să-l readucă la viață. Din ansamblu fac parte locuitorii acestei comune, de la mic la mare, și toți au învățat să fie mândri de dansurile tradiționale, de portul popular și de obiceiurile acestor meleaguri de poveste. Profesionalismul de care dau dovadă membrii acestui ansamblu este dovedit și de faptul că anual sunt invitați în mai multe țări pentru a dansa. La început, când am pornit cu prima generație de copii, nu mi-am dorit să promovez ea în țară și în lume. Mi-am dorit efectiv să învăț copiii să o poarte. Dar iată, după o vreme, începem și purtăm ea peste tot în țară și în Europa. Să știți că poporul ăsta român nu-i venit de nicăieri, nu-i căzut din cer sau nu-i o ploaie care trece și spală. Este un popor cu foarte, foarte multă cultură în spate și această cultură trebuie să o arătăm, să arătăm că avem totuși identitate. Niciodată noi nu facem repetiții. Noi jocul, cusutul, tot ce facem, îl facem natural cum l-au făcut bătrânii noștri. Deci noi nu avem o zi de repetiții, ziua noastră în felul următor. Ce facem sâmbătă? Sâmbătă ne adunăm, aducem muzicanți și jucăm. Ălea sunt repetițiile. Singura repetiție este când mergem în țară sau afară, vedem cât e de mare scena, cum ne așezăm pe ea și cum putem pe acea scenă să punem ceea ce facem noi în vatra satului. Ăsta este secretul nostru. Ansamblul Leleșana înseamnă, de fapt, o mare familie. De ce ai ales să te alături acestor oameni minunați care duc mai departe tradițiile de acolo, de la voi, de acasă, din comuna Leleșana? Că îmi place să dansez, dansez de la 4 ani și îmi place foarte mult portul, dansurile, absolut tot ce aparține de zona Pădurenilor. Ce înseamnă să fii pădurean? Pădurean înseamnă să fim totul, deci dăm tot ce putem din noi. Cel mai mare plăcere să fii pădurean. Bun, ok, vorbim din suflet. Acolo în comuna Leleșana, așa cum am vorbit de la începutul interviului și până acum, există ceva special. Cum vă convinge, domn primar, să veniți să vă alăturați acestui frumos și minunat grup de oameni? Nu ne convinge nici cum, ne alăturăm tot timpul cu drag. La orice nuntă, nedeie, chef, orice. Cu drag facem din suflet. Acest ansamblu a participat la diferite festivaluri folclorice, atât în județ cât și în țară, reușind să impresioneze.